Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Începem puțin mai târziu astăzi materialul. A nins în Oradea, a fost la Sămiuș, a fost foarte drăguț. Hai, Laiki, hai! Tata, vezi că intru în tine! Ia uite-o! Ia uite-o cum trage! Am văzut ieri niște lucruri foarte interesante. Ați văzut pe asta? Drops the thing, walks off the stage crying, her mother's. Jur că am crezut că e glumă, că e ceva făcut cu AI. Am mai vizitat și... But she gets it, Ăsta e președintele Americii? I want to really, Ăsta este președintele Statelor Unite ale but she Americii? gets it, Ăștia care l-ați votat și care îl susțineți din țară, pe cuvântul meu, what is this? Nu pot să spun. Asta mi s-a părut grozavă. Grozavă. Queridos hermanos, mi español no es muy bien, ¿no? Discúlpame. Hablaré en inglés. Queridos hermanos, mi español... Se pare că ăsta va fi anul Statelor Unite ale Americii în România, așa a declarat AUR, nu? Că 2026 este anul Statelor no es Unite muy bien, ¿no? Discúlpame. în România. Hablaré en inglés. Very good. Very good. Poate te pune președinte Donald Krasnov Trump. Я там Джеймс Бонд прилетел на вертолете моя. Уже сколько кругов дает над шлями. Ёб твою мать! Ёб твою мать! Охуеть! Ёб твою мать! Разбился! Și trecem direct în pâine cu informațiile care le-am considerat că sunt foarte importante și pentru care merită făcut acest videoclip. După acea introducere așa mai șugubață, forțele de apărare au atacat peste noapte un depozit de petrol în regiunea Belgorod și un depozit al ocupanților ruși în regiunea Donetsk. În noaptea de 6 spre 7 ianuarie, forțele de apărare ale Ucrainei, aici e greșit scris Rusiei, au atacat un depozit de petrol și un depozit de provizii ale ocupanților ruși în regiunea Belgorod din Federația Rusă situată în regiunea Donetsk. Ca parte a reducerii capacităților ofensive ale agresorilor ruși, în noaptea de 6 spre 7 ianuarie, unități ale forțelor de apărare ale Ucrainei au atacat depozitul de petrol Oskolnefte Snab, lângă satul Cotel, în regiunea Belgorod, Federația Rusă. Depozitul de petrol este implicat în furnizarea de combustibile armatei de ocupație rusești. Se pare că această instalație a fost înregistrat un incendiu de amploare ca urmare a loviturilor asupra rezervoarelor. De asemenea, pentru a perturba logistica invadatorilor ruși, în teritoriul ocupat temporar al regiunii Donetsk, a fost lovit un depozit de resurse materiale și tehnice al unității Diviziei 20 de pușcași de infanterie motorizată a rușilor. În plus, investigațiile preliminare privind avariile au relevat că 2 rezervoare verticale de stocare a petrolului au fost avariate la depozitul strategic de petrol Temp din regiunea Iaroslav, Federația Rusă. Imagini din satelit care surprind 4 locuri de impact la arsenalul Rusiei din regiunea Kostroma și este vorba despre arsenalul 100 al Direcției Principale de Rachete și Artilerie a Rusiei din regiunea Kostroma. Au apărut imagini pe Telegram, Exil Nova. Instalația militară rusă desemnată drept unitatea 55486 este situată în apropierea orașului Neia. A fost atacată de drone ucrainene în noaptea de 6 ianuarie. Imaginile din satelit ne arată clar multiple focare de incendiu și explozii, indicând faptul că atacul a fost eficient. Îl vedeți în imagine. Tipurile de muniții sau rachete de depozitare
în locurile afectate încă rămân necunoscute. Pe rețelele de socializare circulă fotografii și videoclipuri de la fața locului, publicate ieri de către martori oculari, care au surprins fumul dens provenit de la incendiile care ardeau pe teritoriul arsenalului 100 al Direcției Principale de Rachete și Artilerie a Ministerului Apărării rusesc. Vedeți aceste imagini? Pentru locuitorii din partea de sud a orașului Neia, autoritățile locale au înființat un centru de cazare temporară cu o capacitate de 1200 de persoane, inclusiv cazare peste noapte. Mai târziu, în cursul zilei, autoritățile din regiunea Kostroma au recunoscut că pe teritoriul arsenalului a avut loc un incendiu. Potrivit surselor media, atacul cu drone ucrainene cu rază lungă de acțiune asupra acestei importante instalații militare a Rusiei a fost efectuată de către luptătorii Centrului de Operațiuni Speciale Alpha al SBU. Și vă las link în comentarii, vă mai arăt această imagine din satelit al celui de-a 51-lea arsenal al Direcției Principale de Rachete și Artilerie a Ministerului Apărării din Rusia, făcute aceste imagini cu ajutorul Maxar pe data de 22 aprilie 2024. Deci sunt mai multe atacuri asupra acestor instalații. Ce mi s-a părut foarte, foarte interesant de asemenea, arde depozitul rusesc de petrol Gerkon Plus din regiunea Lipetsk, Rusia. Este încă prezent acest incendiu la instalație. Forțele de apărare ucrainene au atacat un depozit de petrol din regiunea Belgorod din Federația Rusă ca parte a reducerii capacităților ofensive ale Rusiei în noaptea de 6 spre 7 ianuarie. Armata ucraineană a atacat depozitul de petrol Oskolneftesnab, lângă așezarea Cotrel, regiunea Belgorod. Această informație v-am prezentat-o în materialul anterior. Trecem la ziua 1414 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 1040 de militari, 3 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 26 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, ucrainenii reușind să doboare și 406 drone rusești. Dăm în ochi și pe hărțile celor de la Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultima zi. Vedem că sunt actualizate deja pe 6 hărțile și începem cu regiunea de sud, Herson. Observăm că nu au existat modificări ale fronturilor. În regiunea Zaporojie, așa cum se poate observa, de asemenea, frontul este foarte, foarte stabil. Dacă mergem mai la nord către Pokrov-Smirnograd, observăm că efectiv în pungă n-au existat modificări ale fronturilor, dar mai la nord către zona înspre Cuceriv, iar înspre Dobropilea, această pungă, observăm că rușii au niște avansuri destul de semnificative în Fedorivka, aproximativ 1 km pătrat, și la nord de Fedorivka, sud de Cuceriv, iar aproximativ, să zicem, 2-3 km pătrați, cu tot cu aici undeva la 4-5 km pătrați, plus la Rusnin, iar aproximativ un avans de 2 km, în total undeva la 5-6 km pătrați pe care ucrainenii i-au pierdut în ultima zi. La Ceasoviar, așa cum se observă, este frontul stabil, la Borova-Lăman la fel. În zona Cupianskului nu am văzut modificări în ultima zi și observăm că așa ne prezintă și cei de la Deep State, analiștii think tank-ului ucrainean Deep State. Mai la nord către Kharkiv observăm că hărțile și frontul este stabil. De asemenea, în zona Sumă-Kursk observăm front stabil. Așa că rușii au avansat în ultima zi doar 5 km pătrați.
Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 6 ianuarie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Forțele ucrainene și-au continuat campania de atacuri la distanță împotriva infrastructurii militare și energetice rusești în noaptea de 5 spre 6 ianuarie. V-am prezentat atacurile ieri. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky s-a întâlnit la Paris pe 6 ianuarie cu liderii statelor din coaliția voluntarilor pentru a discuta posibilele garanții de securitate pentru Ucraina postbelică. Un document militar german descrie cum Rusia folosește atacuri secrete împotriva infrastructurii germane pentru a se pregăti pentru un potențial război Rusia-Organizația NATO în viitor, în conformitate cu evaluările în curs ale Institutului pentru Studiul Războiului. Și este vorba despre faimoasa fază 0 a războiului, când atacurile secrete rusești împotriva infrastructurii germane sunt probabil o linie de efort în cadrul acestei campanii a Rusiei, faza de stabilire a condițiilor informaționale și psihologice pentru a se pregăti pentru un posibil război NATO-Rusia în viitor. Vom vedea dacă nu vor da ei faliment între timp. Forțele rusești au avansat recent în direcția Sivers și Huliaiopole, potrivit Institutului. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 6 ianuarie, cu axa nordică regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Borova-Lăman, Lăman, Donetsk, Constantinivka-Drujivka, Constantinivka, Pokrovsk, da? Și vedem axa sudică cu estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!